dumnealor. Fată în martie. Julieta și cu Mira. Dar nu prea văd la Mira așa burtică, pe când la Julieta văd burtică. Se pare că are și Mira. La Julieta se vede mai binișor. Dar e și înalt așa, deci că e anglonubian. Și înaltă și lungă. Și înaltă și lungă. Și deși Mira e mai mare, Alpina, cu 2 săptămâni pare mi se, față de Julieta. Și Julieta, n-am văzut-o că a prins-o țapul, dar se vede că e gestantă și ea, față de Mira. Mira știu că a prins-o, dar nu prea văd burta.